Salutare tuturor, sunt Cristi și bine v-am regăsit la al doilea episod de Mitosis. Nu mai am postat de mult și am văzut că cineva mi-a spus în secțiunea de comentarii că vrea Mitosis. Și am văzut că și-a făcut un nou update, l-a băgat în română. Da, l-a băgat în română, uitați. I-am băgat modul de noapte, i-am luat sonorul și să văd și eu cum e pe modul de noapte. Mamă, ce șmecher. Cât de șmecher e pe noapte. Cu virusul alb. Hai, mie spui? Nu, nu-mi place. Setări. Bă, să las mă așa să joc. Deci, astăzi jucăm așa. Doar așa jucăm azi. Nu, că doar. Este cu toată harta. Ce fraier. Mamă, cea mai slabă echipă albastră. Deci trebuie și voi să vedeți, uitați-vă în clasament acolo. Oh, bun! L-am mâncat și pe un fraier. Și pe fraierul ăla, BUM! Hai și încă o dată. Aia s-a făcut loc. Aici noi 700 și îl mănânc pe fraierul ăsta. Poate pe amândoi. Ce level ai pus? 47. Am fost și level 30, după cum bine vedeți. Mamă, ce aici? Dă-mă feed. Nu! M-am mâncat. M-am băgat ca proier acolo. Normal trebuia să stau. Bă, are lag, what? A, nu n-are. Nu trebuia să stau, trebuia să fii fugit de acolo, dar nu am putea să se înșeagă, dacă masă. Scrie acolo masa. Poți să schimbori scorul să-ți apară. Sau mă, cât ai acum. Că ați văzut că scorul se blochează. Rămâne cât ai făcut mai mult. Și hai să ne facem mari. Nu știu, modul de noapte mi se pare chiar foarte șmecher. Vezi mai bine asta de jos, cum le spune. Nu știu cum puii mei le spune, eu zic fil asta, dar chiar feed e. Vezi mai bine și trebuie să mă duc după virus. Și fac așa și am scăpat. Am scăpat. Băi, dacă stai eu pe virus. Ce naiba? Dacă sunteți frate aici. Aolo, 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 fug. Fug. Nu! Ah. De adevăr că mi-a dat 100 XP. A făcut mai mare cu 100. Nu e bine. Dar merge în lag când filmez, dar nu înțeleg. Pe filmare cred că nu o să se vadă în lag. Dar eu când filmez merge în lag un pic. Dar nu contează. Trebuie să-mi iau și o poțiune din aia de super glue. Că dacă m-am împărțit nu să lipsește decât. Așa. Nu prea am noroc azi. Ghinion.
Echipa roșie a câștigat. A câștigat. Băi, aș vrea să-i bag sonor, dar mie că s-aude prea tare. Ia stați așa. E ok. Iar începe reclama. 5 minute. Ne dăm timp. Deci acum am lag. Nu vreau să miște. Deci ce pe loc, efectiv. Și Wi-Fi-ul am doar, nu înțeleg. Ce naiba. Gata, și-a revenit. Dacă nu vorbesc, asta e pentru că mă concentrez. Să mă filmez de filmul. Jocul acela nu știu cum e. Și-a luat frate cu virusul ăsta. What the fuck? Ce om nebun? E nebun! Hai-mă frate, unul pe altul! Nu pe mine. Hai să-și crești la altceva. Ia să vedem ce avem noi de făcut. Mănâncă 200 mâncări. What? Să mănânc 200 de alea după jos? Sau nu înțeleg? Hai tot prendem timp. Sunt curios. Să mănânc alea după jos? Ăsta Hunger Games. Să mănâncă 200 mâncări. Am mâncat. Suntem săraci. Nu vreau să joc așa ceva. Ia să vedem. Da, deci trebuie să mâncăm. Eu am mâncat 12 din alea. Nu jocurile foamei. Bă, un fotbal, ca chef de fotbal. Mai jucăm episodul ăsta. Da, mă sfărit episodul. Meciul ăsta. Și o să încheie episodul. Eu să stau să mănânc aici. Ok. Eu trebuie să mă fac din la profilul. Văd că nu e cine cu ce aici.
În jur de 12 minute. Ok, bun. Avem un zero. Oh, este vai să pas. Am dat gol, fără. Am dat în 3-0. Ar fi bine să-l chem cu 3-0. Și ar fi boss. Ar fi calmă. Foarte bine. Hai, bine, am dat și un gol. Ah, mersi. Bun. Oh, gata. Mersi. Bum. Am câștigat, ia. Aha. Ce misiune am făcut ea? Parcă să marchez 2 goluri? Am avut ceva să marchez 2 goluri, știu eu. Și mai o să mănânc și o fac și pe asta. Și trebuie să fac aia cu 3 șteaguri. Deci ok, cam atât cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Eu am fost Cristi, papa!